Azi e pentru România. Bravo, România. Bravo. Hai să vă zic de ce. Mă trezesc dimineață. Vă dați seama cum nu se încărcase personajul în mine, așa. Pun mâna pe primul lucru pe care îl găsesc tare de la o vârstă. Prin preajmă, telefonul. Îl deschid. Mare greșeală am făcut, n-am apucat să beau cafeaua, să mă spăl pe față înainte. Dar na, mă trezesc. Deschid telefonul. Deschid repede pe un site ăsta de sport cum sunt obișnuit. Nu citesc, bineînțeles, articolul, dau repede pe comentarii pe Facebook, că sunt mai interesante câteodată alea decât ce scriu ăștia a noștri. Și văd acolo, mândru că sunt român, suntem mândri de voi, bravo România. Eu zic, bă, ce săracu s-a întâmplat, că știam că avem rezultate foarte bune și în fotbal și în... Hai că la handbal mai mere, dar în rugby, spectaculos, peste tot. Bă, bravo România, suntem mândri de voi, băieți, suntem ok, bravo, deja simțeam așa cum curge sângele alb-albastru, alb, uite, am emoții și mai pot să vorbesc deja. Roșu, galben și albastru curgea sângele în mine, nu m-am uitat, dar așa zicea lumea. Și ia să vă mă, dar ce s-a întâmplat așa? Bravo România, hai, suntem mândri de voi, băieți, se poate, na. Mă uit acolo, totuși, hai zic să citesc articolul, deschid articolul. Bă, Africa de Sud, România, 76-0. Bă, da mă, zic, bravo, încă eram cu simțământul ăla în mine. Bravo mă băieți, bravo. Uite așa, în sfârșit un rezultat bun, bravo că n-ați luat 100. Bravo, puteați fi 100, adică, aia e, da, bravo. Așa, hai, fiți mândri să vă vedem la televizor. Bravo România, bravo, 7-6-0.